Chemați numele Lui. Faceți cunoscut printre popoare faptele Lui înainte. Cântați, cântați în cinstea Lui. Vorbiți despre toate minunile Lui. Păliți-vă cu numele Lui cel Sfânt. Să se bucure inima celor ce caută pe Domnul. Căutați pe Domnul și sprijinul Lui. Căutați necurmat fața Lui. Aduceți-vă aminte de minunile Lui pe care le-a făcut, de minunile Lui și de judecățile rostite de gura Lui. Voi, sămânța lui Iacob, robul său, copiii al lui Israel, aleșii Lui, Domnul este Dumnezeul nostru. Slavă. Judecățile Lui se împlinesc pe tot pământul. Aduceți-vă aminte de făgăduințele Lui, făcute pentru o mie de neamuri de oameni, de legământul pe care l-a făcut cu Avram și de jurământul pe care l-a făcut lui Isaac. El l-a făcut o lege pentru Iacob, un legământ veșnic pentru Israel, zicând: ție îți voi da țara Canaanului ca loc de moștenire, care va căzut la împărțială. Ei erau puțini la număr atunci, foarte puțini la număr și străini în țară, și mergeau de la un neam la altul și de la un popor la un alt popor, de la o împărăție la un alt popor. Dar Domnul n-a îngătuit nimănui să -i asuprească și a pedepsit împărați din pricina lor, zicând: nu vă atingeți de unșii mei, nu faceți rău prorocilor mei. Cântați Domnului toți locuitorii pământului, vestiți din zi în zi mântuirea Lui. Amin. Povestiți printre neamuri lucrările Lui, printre toate popoarele minunile Lui. Căci Domnul este mare și foarte vrednic de laudă. El este de temut, mai presus decât toți Dumnezeii, căci toți Dumnezeii popoarelor stăpânitori. Dar Domnul a făcut cerurile, strălucirea și măreția sunt înaintea feței Lui, tăria și bucuria sunt în locașul Lui, familii de popoare. Dați Domnului, dați Domnului slavă și cinste, dați Domnului slava cuvenită numelui Lui. Aduceți daruri și veniți înaintea Lui, închinați-vă înaintea Lui cu podoabe sfinte. Să se bucure cerurile și să se tremurați înaintea Lui toți locuitorii pământului. Să se bucure cerurile și să se veselească pământul. Să se spună printre neamuri că Domnul împărătește. De aceea lumea este tare și nu se clatină. Se urle marea cu tot ce este în ea. Câmpia se tresalte cu tot ce este pe ea, să piuie copacii din pădure înaintea Domnului, căci El vine, vine să judece pământul. El va judeca lumea cu dreptate și popoarele cu nepărtinire. Ziceți: strânge-ne și scoate-ne dintre neamuri, mântuiește-ne, Dumnezeul mântuirii, strânge-ne și scoate-ne dintre neamuri, ca să lăudăm numele Tău și să ne punem slavă.
slava în a te lăuda, binecuvântat să